Sicilia, una dintre comorile Mării Mediterane, reprezintă un întreg teritoriu de explorat, cunoscut și trăit, de la natură la istorie și tradiție. Se pare că natura a oferit Siciliei unele dintre cele mai frumoase daruri, munți, coline și în special marea, care cu minunatele culori, limpezimea și bogăția acvatică creează scenarii de vis. Pe lângă mare, Sicilia deține o istorie vastă, iar gastronomia siciliană este una dintre cele mai apreciate din lume, fiind fructul a numeroase popoare care s-au perindat pe insulă timp de mii de ani. Încă de la originile sale a jucat un rol important ca răspântie de drumuri, reprezentând și astăzi un loc de referință pentru întâlniri și schimburi culturale, dedicându-se cu pregădere ospitalității. Pentru persoanele care fac dializă, experiența de a călători nu mai este complicată. Petrecerea unei vacanțe în Sicilia este posibilă acum prin intermediul Centrului de Dializă Mucaria. Vacanța cu dializă devine o experiență de care vă puteți bucura, beneficiind totodată de întreaga gamă de servicii de specialitate. Ședințele de dializă sunt realizate în condiții de maximă siguranță și confort, cu un personal calificat cu experiență de peste 40 de ani în sector. Punem întreaga noastră experiență profesională în slujba pacienților. Obiectivul nostru este să vă asigurăm un tratament de dializă eficient, astfel încât dumneavoastră să vă puteți petrece cu plăcere și bucurie vacanța în unele dintre cele mai frumoase locuri din Sicilia. Dializă Mucaria, dializa ta de vacanță.